Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru sufletul tău. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Să vedem așadar mesaje. Ce trebuie să știți? Bun, a început citirea. Ești aici într-o perioadă în care stai și cântărești foarte bine anumite aspecte, doar că e ca și cum stai și meditezi, da? Stai și analizezi niște lucruri pe toate părțile. Nu văd foarte multă comunicare, da? E ca și cum stai și încerci să găsești o soluție la o situație în care ești, dar pe de altă parte simt aici o puternică nevoie a ta de a te izola, de a lua o decizie, de a sta tu cu sufletelul tău. Mai văd de asemenea și o persoană jucăușă, da? Sau o persoană, știu eu, mai copilăroasă din fire. Apoi avem 7 de cupe și împărăteasa. Și îndrăgostiții, o legătură cu zodia Gemeni, zodia Balanță. Poate să fie și o perioadă în care îți faci tot felul de planuri, poate este și o perioadă în care ai tot felul de oportunități, însă simt aici că ești și într-o perioadă în care simți nevoia să stai tu cu tine, să te bucuri de confortul tău. Da? Ce mai văd aici e că este și o perioadă în care parcă ceva, nu știu, pare prea frumos să fie adevărat, da? Însă această idee de iluzie, confuzie, este foarte puternic aspectată și cu siguranță din acest motiv, da? Din acest motiv, pentru tine, uite, au apărut cărțile astea, deci e clar că stai și cântărești ceva pentru inima ta, pentru sufletul tău. Hai să vedem pentru tine. E ceva legat de o relație, o rupere a unei relații, da? O rupere a unei relații care e bolnavă sau poate să fie vorba, o relație cu probleme, da? Pentru alții discutăm și despre o perioadă în care stați și vă gândiți foarte serios dacă să mai rămâneți într-o situație sau nu. De asemenea, niște vești trăsneți, da? Care au apărut sau care urmează să apară, e posibil să te pună foarte mult pe gânduri. E ca și cum stai și cântărești aici și vezi dacă se merită să mai rămâi acolo sau să nu mai rămâi. Da? Poate să fie și asta. Mai vreau o carte. Avem văduva și bucuria. Poate o întâlnire pe care o ai cu o femeie matură, asumată, este o persoană foarte sigură pe ea. De asemenea, să știi că discutăm aici și despre o relație foarte apropiată pe care o ai cu o persoană dragă ție. Da? Parcă e o întâlnire, parcă e o discuție, dar uite, toată povestea aceasta e foarte norocoasă pentru tine. Da? Unii poate așteptați și o veste mare legată de o instituție publică, o persoană cu uniformă, dar aici eu văd clar că este o veste favorabilă, este cumva o veste norocoasă. Pentru casa ta avem un rege de bâte, o legătură aici cu o zodie de foc, leu, berbec, săgetător. Văd aici o persoană foarte sigură pe ea. Este o persoană care știe bine să-și impună punctul de vedere. Este o persoană matură prin modul său de a acționa. Și tot regele de bâte poate să însemne și poate și o perioadă în care vrei să acționezi matur. Pentru casa ta, uite, poate să fie și o veste mare pe care o primești de la un bărbat important. Poate e partenerul, poate e un părinte, poate e cineva din familie. Da? Și are legătură cu niște minciuni. Da? Niște minciuni. Poate să fie și cineva care nu vrea să recunoască. Da? De asemenea, poate să însemne și cineva care încearcă să negocieze cu tine, încearcă să te convingă de un anumit lucru. În curând avem pajul de cupe, da? O invitație pe care o primești de la o persoană dragă ție. Unii poate chiar primiți o veste bună, este o veste care va aduce liniște, dar pentru unii văd foarte clar aici o conexiune cu un copil sau cu o persoană mai tânără.
Avem relația și femeia, da? Dacă ești femeie, văd aici o veste bună pe care o primești în legătură cu ideea de relație, colaborare, căsnicie, dar pentru alții văd clar aici și o veste care va aduce liniștea și care vine printr-o femeie. Acum, femeia asta fie are pe cineva, fie este vorba despre o femeie care e foarte înțeleaptă, da? Parcă e cineva sigur pe el, dar văd, uite, un noroc mare, cu surpriză, cu drum, cu dragoste, deci e de bine. Uite, pentru bărbați poate ar trebui să deschideți ochii mari, da, în viitorul apropiat, pentru că aveți șanse să cunoașteți pe cineva. E o întâlnire aici norocoasă, da? Deci e o întâlnire în care, știu eu, rezolvi ceva important. Doar că vestea aceasta nu e atât de bună, uite, pentru un bărbat din viața ta. În viitor, diavolul, o legătură cu un Capricorn. În viitor aici văd o conexiune cu o persoană toxică sau poate în viitor, știu eu, te întâlnești cu cineva căruia îi place să dețină controlul asupra unor situații. Este vorba și despre o persoană care e încăpățânată, cineva care vrea neapărat să țină legat un anumit aspect. Hai să vedem în viitor. Avem copilul și preotul, da? Deci pentru unii poate să însemne și o persoană nouă care apare și e ca un fel de atracție fatală aici, dar pe de altă parte mă mai gândesc și la o resetare într-o relație, mai ales acolo unde discutăm despre atașamente posesive, mai ales acolo unde discutăm despre relații în care aveți și obiceiuri toxice, da? În comun, să existe o problemă acolo legată de atașamente foarte puternice din punct de vedere emoțional. Însă pentru unii poate să apară și o veste interesantă în viitor legată de o persoană mai tânără, da? Sau legată de un copil, o persoană nouă. Ia să vedem noi. Avem bărbatul și judecata sau văduvul și judecata. Uite, văd aici și o veste, da, care are legătură cu o persoană care a trecut prin ceva în viața sa. Este cineva care a pierdut ceva la viața sa. O casă, un loc de muncă, o persoană, ceva a pierdut, da, dar parcă e cineva căruia îi pare rău în legătură cu o nedreptate. Dar, uite, e cu mare noroc pentru tine. Sau, pentru unii, uite, poate aveți o pasiune, da? Vă place să pictați, vă place să faceți ceva și, uite, în acea zonă poate să apară bucuria, norocul. Însă, repet, pentru cei singuri, poate ar fi bine să deschideți ochii foarte mari în viitorul foarte apropiat, că aveți șanse să apară cineva. Ce nu știi tu? 4 de monede. E o persoană aici tare încăpățânată, e o persoană care se ține tare. De asemenea, poate tu nu știi ceva legat de o persoană care e mai zgârcită, e mai narcisistă, este o persoană care e foarte concentrată pe planul material și e cineva care nu vrea să dea drumul la ceva anume. Avem ceartă, disperare și v-am puțin. Deci tu nu știi aici că cineva e disperat, da? Cineva nu vrea să renunțe sub nicio formă la ceva anume. Dar simt eu aici că parcă e o persoană care nu gândește lucrurile clar. Avem banii și vorbele. Deci cineva care ține foarte mult, poate la niște bani. Pentru alții mai poate să însemne și faptul că poate într-o casă, într-o instituție, undeva, sunt niște certuri aici care pleacă de la bani, de la investiții. Dar mai văd și o persoană posesivă în același timp. Ia să vedem noi ce nu știi tu legat de povestea asta. O persoană vicleană, da. Ce nu știi tu? Avem aici o persoană vicleană și o casă străină. Deci o persoană vicleană care cumva nu stă în casa ta sau nu stă în apropierea ta. Mai poate să fie și cineva care ține foarte mult cu dinții de o casă, de ceva anume. Avem cineva care dorește să te revadă cu dragoste sinceră.
Poate e cineva care e gelos, geloasă, poate pe dragostea ta, poate pe ceva. De asemenea, mai văd o persoană care cumva nu vrea să renunțe la un anumit lucru, sub nicio formă. Și ce mai văd aici? Avem așa: bărbat matur, musafir și surpriză. Ce nu știi tu? Poate e cineva care vrea să-ți vină în vizită. Avem bărbat tânăr și invitație. Ceva legat și de o persoană mai tânără, da? Parcă sunt două personaje aici. Poate cineva care a aflat ceva și nu vrea să-ți spună. Mai vreau o carte. Ce nu știi tu? Uite, o întâlnire. Deci tu nu știi aici că doi oameni văd că s-au întâlnit, au avut o discuție destul de puternică. Hai să vedem ce spune și oracolul ăsta. Și avem așa: prietenie, internet, ceva din trecut, o altă viață sau ceva ce deja știi și ceva valoros. Da? Deci poate are legătură cu cineva care nu poate să se desprindă de trecut sau poate e vorba de ceva valoros. Poate este vorba despre ceva foarte stabil, așa cum am zis. Mai vreau o carte. Și avem așa, un bărbat brunet sau un bărbat foarte concentrat, foarte sigur pe el. Și avem ideea de control, de a-ți prelua puterea înapoi, de a te elibera. O persoană care manipulează. O întâlnire, văd aici, între două persoane care au avut loc. Și mai avem așa un suflet geamăn, deci o persoană care seamănă cu tine, cumva gândiți la fel, sunteți telepatici și avem o nouă iubire sau o persoană necunoscută. Comunicarea, mesaje, apeluri telefonice, casă, proprietate și karmă, toxicitate, oportunități. Deci niște discuții aici pe care cineva le-a avut, discuții foarte intense, legate, repet, de ideea de casă, stabilitate, instituție. Dar e clar, e cineva care nu vrea să renunțe la ceva. Este o persoană mai încăpățânată. Pe neașteptate, Marele Preot, o legătură cu Zodia Taur, dar pe neașteptate văd aici o întâlnire cu o persoană pe care tu o respecti foarte mult. Este o persoană care te poate învăța multe lucruri, o persoană care te poate ajuta. Și tot Marele Preot aici poate să însemne și faptul că pe neașteptate poți avea parte, uite, da, e o dorință care devine realitate, da? Deci e o speranță. Este un om aici care, repet, te poate ajuta mai mult decât îți dorești. Pentru unii poate să însemne și un succes la un examen, o veste bună care apare. E o surpriză aici și în dragoste pe care o aveți. Avem drumul și dragostea. Deci surpriza aici are legătură cu o dragoste de la drum. Apare cineva, da? Faci și tu un drum până undeva, da? Te duci să cumperi ceva și acolo apare dragoste. Sau poate să fie și într-o zi mare, într-o zi sfântă pentru unii dintre voi. Mai vreau o carte. Un cadou. Deci aici tu vei avea o surpriză foarte mare. E ca și cum pentru unii discutăm despre un dar divin, un cadou divin. Ia să vedem. Pe neașteptate. O veste onorabilă, da? O veste onorabilă, ești lăudat, ești onorat. Deci, pe neașteptate, tu ești extraordinar de bine dintr-o situație. Ce
o să te mire cavalerul de cupe? Deci o propunere de dragoste. Cineva care vine către tine, te invită undeva, vrea să se apropie de tine. Cavalerul de cupe poate să însemne și cineva cu sufletul mare care vrea să vină în calea ta. Poate o veste bună, o rezolvare. Cavalerul de cupe a venit cu sfârșitul, da? Moartea și hoțul. Cineva care dă cărțile pe față. Sau, pentru alții, poate să însemne și că ce o să te mire e faptul că atunci când apare această persoană, e ca și cum fugi, e ca și cum te duci acolo. Uite, avem gelozie, pierdere. Cineva care pierde ceva, dă ceva la spate. Dar totuși văd și fidelitate. Hai să vedem ce spune și acest oracol. Ei, ce o să te mire aici? Avem așa. Bârfe, discuții, muncă, profesie, da? Și o regină de gheață, da? Sau o femeie mai rece, mai dură. Asta o să te mire. Poate e cineva care vrea să se apropie de tine. Ia să vedem noi ce o să te mire în situația asta. Avem așa, o veste despre un final, cu lacrimi, cu veste bună și cu proces și judecată. Da? Aici o să te surprindă un sfârșit care apare. Este un sfârșit în cadrul căruia poate cineva e înlăcrimat, dar vestea asta e bună, e cu dreptate. Sau chiar poate pentru unii are legătură și cu zona juridică. Și o să te mire. Realizarea dorințelor cu petrecere și cu bucurie mare. Na, e ca și cum aici tu mergi să rezolvi ceva și când colo universul ăsta așează lucrurile de 10 ori mai bine. Iau un ultim mesaj din acest oracol. Și avem așa, profunzime. Uită-te în profunzime pentru a descoperi scopul din această relație, scopul pentru care te-ai întâlnit cu cineva. O iubire crește mai mult în timp. Apoi avem iubire din nou. Deci este clar pentru cei mai mulți dintre voi vorba despre iubire, dar eu simt că e vorba de ceva nou. Căsătoria este o uniune dintre două suflete. Da, pentru unii eu așa simt că e, uite, din nou, angajament, relație. Da, știți cum e vorba aia, unde dai și unde crapă. Acum, sper că înțelegeți traducerea și cei care urmăriți în alte limbi. Adică încerci să faci ceva și când colo iese ceva de 10 ori mai bun. Da? Te duci să-ți cumperi pantofi și când colo vii acasă cu, știu eu, o rochie, da? Sau o pălărie. Cam așa și aici. Cam atât, acestea au fost previziunile. Vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc pentru prezență și vă doresc o zi sau o seară cât mai frumoasă și vă mulțumesc încă o dată că mi-ați fost alături până la final.